Sănătate sigură pentru copii fără chimicale sau îndulcitori sau alți conservanți. Q-Vibe, dispozitivul care elimină peste 50 de specii de paraziți. Dragi mămici și bunici, v-ați gândit vreodată la sănătatea copiilor sau nepoților voștri când vine vorba de paraziți intestinali? Ca și medic, recomand mereu să optați pentru soluții cât mai naturale. Când vorbim de suplimente naturale antiparazitare, trebuie să fim atenți la ceea ce conțin. Multe dintre aceste produse conțin fructoză, zahăr, miere sau îndulcitori, care pot favoriza înmulțirea paraziților sau pot cauza alergii. Mai mult, nu toate suplimentele acționează eficient asupra tuturor tipurilor de paraziți intestinali. Q-Vibe, dispozitivul nostru patentat și premiat la saloanele de specialitate, este o alternativă naturală și discretă. Acesta acționează asupra a peste 50 de specii de paraziți și nu necesită înghițirea sau ingerarea niciunui supliment. Se poartă ca o brățară în care este inserat dispozitivul, se încarcă o dată pe lună și îți protejează copilul fără riscul de alergii, conservanți sau îndulcitori. Soluția antiparazitară fără chimicale e acum la un click distanță. Pentru comenzi, intră pe linkul de mai jos și oferă-i copilului tău protecția pe care o merită.